Lidl pregătește surprizele din cooking show-ul tău preferat. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Ce vrei? Opa! Dă-te mai încolo. Mă, stai așa că... Opa, că ceva se cineva întâmplă. Cineva s-a ținut de probă. Dar de ce aveți așa privirile astea speriate? Mă, normal, nu venea aici acum, în etapa asta. N-a venit niciodată Gina aici când s-au dat farfurile. Și nu înțeleg de ce a venit și nu înțeleg ce se întâmplă și e un mister. Gina, noi așteptam altceva dacă nu te superi. Da? Farfurile! Eu nu așteptam încă farfurile. Eu aștept altceva. Ce? Hai să vedem! Hai, opa, opa. Se întâmplă, trebuie să întâmplă. Ce se întâmplă când vine Gina? Prima dată în 8 sezoane când se întâmplă așa ceva, ce caută Gina când pornește banda? Te pomlești că vine Gina, bă, dar stai să vezi că au jurizat aia nu știu cum, stai să vezi că ați făcut nu știu ce. Mă, așteaptă cu noi farfurile? Eu am crezut că două echipe au luat-o la zero și una a luat-o pe farfurile și nu mai avea rost, așteptăm să vedem 11 farfurii. Ni le dă pe toate, e prima dată în 8 sezoane când se câștigă 11 farfurii la noi? Bă, mi-a înghețat inima. Bă, ce se întâmplă sezonul ăsta, frate? Cătălin, pur și simplu, se topește. Păi... Cred că aproape îi vine să plângă, e foarte emoționat. Ana, la televizor păreai mai dură, șer. M-am emoționat! Uite ce tremur! Dacă nu sufli bine, ai încurcat-o zi. Dar e tort, să știi că e tort. E tort. Să spui o dorință. Vrei ce dorință să spui, Cătălin? Zito! Cu cartofi și cu ceapă, mă! Ce tare! Cuțit cu paste? A fost un cadou care s-a potrivit foarte bine cu tema, adică un bol cu paste. Super surpriză pentru Cătă, deoarece și el s-a emoționat. S-a emoționat și eu m-am emoționat, Doamne! Și ea s-a emoționat, noi eram fericiți. E un moment superb. Atât pentru el, cât și pentru noi toți care asistăm. Suntem bucuroși. La mulți ani, Cătălin! La mulți ani încă o dată! Vă mulțumesc din inimă. Mi-ați făcut una dintre cele mai frumoase zile de naștere din viața mea. Dragii mei! Da? Tortul trebuie să aștepte până la sfârșitul zilei, da? Pentru sigur că noi da. Mai avem treabă. Da? Sigur. Ok? Da. Sper că noi nu mai avem treabă. Și eu sper să nu mai avem treabă. A, da, îți mulțumim frumos! Și eu la mulți ani! Iubire, încă o dată. Nu vreau să pun presiune pe tine, dar dacă nu treci mai departe, te omor. Da, aia a fost ce trebuie. Aia a dat impuls de aici, Doamne, dacă nu câștig azi. Vezi ce mă sparge acasă cu bătaia. Stai să te pup, că după aia mă bați. Dacă nu treci mai departe, își iau bătaia și de ziua lui. Da? Te iubesc. Hai, fugi. Succes. Succes. Vă pup. Pa, da. Pa, da. Mă jur, este cea mai frumoasă zi de până acum, mama mea. Cea mai frumoasă zi de naștere. E a doua cea mai frumoasă zi de naștere din viața mea, pot să zic așa, pentru că prima a fost când Ada mi-a făcut cadou o piesă, special pentru mine. Și acum a venit Ada în platou cu un tort la Șef la Cuțite, eu de ziua mea sunt aici, bă, uite. Tare, mulțumesc mult de tot adus. După toate trăirile astea pe care le-am avut, nu mai contează că merg mai departe sau nu, am avut una dintre cele mai frumoase zile de naștere din viața mea. Vă mulțumesc din inimă! Dragii mei, eu am să vă las. Vă mulțumim! Să rămână! Urmează un moment tensionat. Apoteotic, și important pentru voi. Ne vedem puțin mai încolo.